favorita lui șef Scărlătescu a ajuns de urgență la spital. Ce a pățit și care e starea lui? Bedengi, aflăm chiar de la ea. Engi, bună ziua! Bună, bună! Acum te auzim, Engi. Ce faci? Cum ești? Măi, sunt ok. Dumnezeu, sunt chiar ok acum. Na. A fost a doua oară când am fost de urgență la spital. O anemie ce persistă de câțiva ani, dar acum cu munca și supra-solicitarea mea din bucătărie, na, și-a cam făcut de cap. De când ți-ai întreprindit visul și ai devenit șef cu acte în regulă, sunt convinsă, de fapt am văzut și când am filmat, că dai tot ce e mai bun și exact, cred da, că s-au adunat toate lucrurile. Chiar uit când mi-aduc și eu aminte să mai mă duc și eu acasă. Muncesc foarte mult și îmi place ceea ce fac și uit să mănânc. Asta e problema mea cea mai mare, că nu mănânc. Dar acum te-au lăsat acasă, nu ai fost externată? Da. Nu, trebuie să mănânc. Na, o anemie feriprivă, nu o lipsă, o carență de calciu, na. Dar care erau simptomele? Sau ți s-a făcut rău? Erai la muncă când s-a făcut rău? Cum a fost? Am speriat inițial, pentru că nu mai îmi simțeam mâinile, știi? Adică tocam la viteză și deodată mi-au omorțit mâinile și apoi pur și simplu, nu știu, mi se încleștase degetele. Și m-am speriat foarte rău, nu știam ce se întâmplă, îți dai seama că a urmat și un atac de panică. Nu știam ce se întâmplă cu mine, că nu am mai simțit așa ceva niciodată. Și apoi la spital mi-au spus că de fapt a fost o criză de spasmofilie. Și că e întâlnită des treaba asta la femei din cauza carenței de calciu. Și asta cu atacul de panică e prima oară când ți se întâmplă? Văd că lucrurile se leagă așa în lanț, din păcate. Da. Păi nu, cred că atacul de panică e o boală, da, nu știu dacă putem să numim o boală. Este o boală, mă rog, oarecum. E boala secului, cred că toată lumea o are. Când vezi că se întâmplă ceva, nu știu, în urma unui accident, în urma unui șoc, treaba asta e inevitabil. Și tu te-ai speriat că nu știai ce se întâmplă cu tine. Ce ți-au spus medicii? Da. Ți-au dat medicamente, vitamine, te-au tras la răspundere că nu mănânci? Da. Da, medicul m-a certat un pic. M-a luat, adică, vedeți, în salvarea când a venit, m-a luat direct în tunică, cu șorțul pe mine și m-au certat cei de acolo, adică sunteți bucătari și nu mâncați, pe bune, nu pot să mănânc, nu știu de ce. M-am confundat foarte mult, m-am scufundat așa în munca mea și uit să mai am grijă de mine. Da, mă gândesc că nu vrei să ții vreo dietă, că tu arăți foarte bine. Nu ai de ce să nu mănânci. Păi ce-i drept, mi-am dorit să slăbesc un pic, dar de la un pic am ajuns la vreo 40 de kilograme. Dar nu chiar așa kilograme. Să se ajungă chiar la a fi dusă cu salvarea la spital. Mulțumim, Engi, că ai intrat în direct și că ne-ai liniștit. Multă, multă sănătate și să ai mai multă grijă de tine totuși. Mergem mai departe, dragii.